Am umblat tot orașul. Barnaul este un oraș destul de mare. 600.000 de locuitori. Na, adică nu, ne gândeam că nu are cum să nu găsim o conductă și bineînțeles că nu am găsit. Ultima noastră inspirație a fost că am campat în parcarea unui service mai mare, iar dimineață, la prima oră, am intrat la ei și i-am luat direct, că domnule, ajutați-ne cu conductă, nu putem să plecăm. Oamenii au fost receptivi, chiar au fost super de treabă și au chemat un pompagiu, Serghei, care, odată ajuns acolo, în momentul în care ne-a văzut, în primul rând ne-a întrebat ce mașină e asta. Și noi am zis că e Aro, o mașină românească, că nu... Și cum, Aro? Păi dar stați un pic, dar am și eu un Aro. Are și el. Și el avea un Aro 10, pe care e drept, l-a modificat pentru off-road extrem. Deci a fost o coincidență extraordinară. El a fost marele nostru noroc că ne-a ajutat odată cu conducta, știa un punct de dezmembrări auto, a fost cu Iulian împreună, au cumpărat conducta, am schimbat conducta, am dat jos pompa de injecție, a încercat să încercăm să o reparăm, să remediem problema cu pornirea, dar nu s-a putut. În schimb, a curățat-o și am rezolvat și restul. Am schimbat un rulment pentru că la un moment dat a pocnit și un rulment de axa față. Practic nu puteam să mai mergem foarte mult. Caroseria iar a fost sudată. Bine, în stilul nostru, adică am lucrat cot la cot cu oamenii din service. În ziua respectivă a pus pauză la toate lucrările lui și tot serviciul s-a dedicat ajutării noastre. Până seara, cred că am stat undeva până pe la 9-10 seara, încercând să remediem cât mai multe probleme din cele pe care le aveam. Comunicând prin translate-ul de pe tabletă, la final el spunându-ne că, noi întrebându-l cumva ce îi datorăm, el spunându-ne că nu, că e... Practic nu am mai plătit. Nu, suntem prieteni, suntem oameni în fine, la fel, care avem aceleași pasiuni și suntem prieteni și trebuie să ne ajutăm. A fost o experiență plăcută, foarte bună. A venit și într-un moment în care noi cu moralul eram un pic cam la pământ, mai aveam încă un pic de traversat Rusia și intram în Kazakhstan, unde aveam... unde ne pregăteam să ajungem în Karaganda, locul în care știam că suntem așteptați de Nicolae Plușchis, președintele Asociației Românilor din Kazakhstan. Bine, sună simplu că intram în Kazakhstan și ajungeam în Karaganda, Kazakhstanul fiind o țară foarte mare. Cred că din Barnaul până acolo aveam cel puțin 1000 și ceva de kilometri. Dar odată ce am remediat măcar cele mai grave probleme, aveam cumva încrederea și plus drumul era un pic mai bun, era vorba de asfalt. Am avut și o experiență plăcută în primul oraș kazak în care ne-am oprit. Era o atmosferă plăcută pe stradă, la piață unde ne-am dus să mâncăm ceva. Am fost întâmpinați foarte ok, bine, cu curiozitate, dar lumea era prietenoasă, prețurile erau bune, mâncarea era bună, ne-am simțit foarte bine. Am fost ok. După care a urmat, cred că 2 zile de traversare a Kazakhstanului până în capitala cea nouă, Astana. Ne-a prins vremea urâtă din urmă și era tot așa, un început de iarnă. Iulian se încălzește, un camaț în spate. Vremea nu-i nasoală. Plus că, ce spunea și domnul Plușchis, tocmai lansaseră o rachetă la Baikonur și de fiecare dată când, după o lansare, vremea se schimba. Era dată un pic vremea peste cap. Și pe finalul zilei am ajuns în Astana, unde am fost foarte contrariați. Bine, știam că e un oraș construit recent și practic un oraș artificial. Și-au propus ei să facă această capitală nouă, vezi, Doamne, în inima țării, doar așa, că pot. În schimb, tot ce însemna periferie arăta mai mult sat extins decât
oraș. Vremea fiind în continuare plăcută, el fiind răcit, băieții au rămas, cred că la un mall sau ceva. Am dat șpreiul de pornire. Și de pornire pentru mine. Eu am ieșit puțin până în centru, am făcut câteva poze, dar am petrecut 2 ore pe acolo, după care am hotărât că e cazul să mergem mai departe. În fiecare oraș din Kazakhstan, de fapt în localitățile mai mari, ai barieră la intrare și la ieșire din localitate. Ești obligat să te oprești, iese un polițist și îți face semn să continui. Noi, nu sau să tragi pe dreapta. Să tragi pe dreapta. La noi, când am ieșit din Astana, a ieșit un polițist, m-a tras pe dreapta, mi-a cerut asigurarea, mi-a dat asigurare de România, a zis că nu, trebuie cea de Kazakhstan, bineînțeles nu aveam, și a zis că trebuie să-i dau bani, șpagă. Și am zis, bun, dar de ce? Că e parbrizul crăpat. Și am zis că nu am cum să-l schimb parbrizul aici, pentru că nu există parbriz de aro. Nu, trebuie să-i dau șpagă. El insista cu parbrizul, deși noi nu aveam asigurare. Da, am hotărât pe la urmă să-i dăm șpaga, numai că i-am dat un tipic românesc. Am venit cu banii de față cu toți polițiștii și fluturam și întrebam, domnule, vrei ăștia-s bani de șpagă? Și el disperat îmi făcea semn să-i bag sub hârtie și spuneam, domnule, dați bune ăștia? Până la urmă i-am dat, mi-a dat actele, dar până la urmă fără o hârtiuță. Era hârtia de înregistrare la intrarea în țară. N-am fost foarte mulțumiți de această experiență, dar trebuia să ne vedem de drum. Era frig, era urât, vreau să ajungem în Karaganda. Am stat un pic stresați la fiecare control, știind că nu avem asigurare și nici nu avem de unde să luăm asigurare. De fiecare dată când vedeam bariera cu stop, iar am avut noroc, până în Karaganda nu am mai fost oprit. Ne-a făcut de fiecare dată semn să trecem. Karaganda fiind orașul actual, amplasat în inima fostului Karlag. Acest Karlag avea o suprafață cât teritoriul Franței. Majoritatea deportaților din Moldova, Bucovina, nu au ajuns în Siberia, ci au ajuns în acest Karlag, în stepele Kazakhstanului. Și acum, după căderea sistemului RSSist, au recunoscut partea aceasta întunecată a trecutului local. Doar au recunoscut numărul soldaților. Numărul civililor încă nu a fost recunoscut. În ceea ce îi privește pe civil, de exemplu, pentru România, 900 de soldați au fost... Bun, soldați prizonieri de război. Sunt practic 2 categorii diferite. Vorba odată de prizonierii de război din cel de-al doilea război mondial, care au avut un anumit statut și au fost duți într-un lagăr special conceput pentru prizonierii de război, unde de altfel au fost, cred că, 20 de naționalități diferite. Practic, toți adversarii Rusiei staliniste au avut acolo prizonieri de război. Karlagul a fost o zonă foarte vastă, dar situată într-o climă foarte aspră și neprietenoasă, și anume stepa kazacă, unde practic o mare parte din amicii poporului au fost duși și mai ales o mare parte dintre moldovenii și românii noștri. Dar de multe ori erai trimis în Karlag fără niciun motiv. Întregi nații au fost dislocate în Karlag doar pentru a dezbina. Pentru că oamenii dezbinați nu mai au putere, nu mai au unitate, nu mai au tradiții și de aia, și pe vremea lui Stalin au fost în continuu strămutate întregi naționalități, mare parte ajungând în Karlag. Mă rog, atât ca datorită mărimii impresionante, cât și faptului că era condusă centralizat, această regiune a Karlagului a devenit ca o societate paralelă, în care toți acești deținuți au primit roluri noi și practic a fost un mare experiment social. S-a creat o societate paralelă, dar care trăia în frică și trebuia să producă. În fosta administrație centrală a Karlagului a fost instituit un muzeu care încearcă
să recreeze pentru vizitatori fragmentele cele mai importante ale vieții în Carlac. Astfel că sunt foarte multe camere în muzeu care prezintă viața locuitori, că asta e, aproape că e greu să faci distincția, nu știi dacă să le spui deținuți sau locuitori. În același timp, pentru persoanele care refuzau să se adapteze la acest nou sistem impus, mecanismul de reprimare era cât se poate de dezvoltat și de odios. Și bineînțeles cu finalitatea cea mai cruntă, și anume tortură și fizică și moartă. psihică, bineînțeles. Era interesant că ei, deși teoretic au făcut acest muzeu și arată cumva greșelile acestui sistem, reușeau cumva, chiar și ghidul, că am avut o domnișoară care ne-a prezentat toate camerele în limba engleză, foarte, foarte ok, dar se vedea cumva din tot discursul că ei cumva ne condamnă. Și cu ajutorul lui Nicolae am ajuns la Spassk, unul dintre lagările destinate prizonierilor de război. În 43, după bătălia de la Stalingrad, aproximativ 7.000 de soldați români au fost capturați și au fost distribuiți în 24 de lagăre. Unul dintre ele, după cum spuneam, Spassk, a ajuns să fie mormântul pentru 900 de soldați, chiar în exteriorul, pe locul lagărului. În prezent este o unitate militară, iar în exterior a fost făcută o groapă comună unde au fost aruncați toți soldații prizonieri care mureau în cum ne povestea Nicolae, a fost interesant o poveste că era un lagăr comun pentru toți prizonierii de război, dar lagărul era normal, ca orice închisoare, cu garduri, și femeile localnice veneau aproape în fiecare zi și de peste gard aruncau cu niște biluțe albe uscate care pentru gardieni arătau ca niște pietre și gardienii erau chiar foarte mulțumiți ca să vezi, uite domnule, localnici ăștia aruncă cu pietre în prizonieri, bravo lor. Realitatea era că de fapt acele pietre erau un produs specific local, și anume brânză uscată, deshidratată până la pietrificare. Și așa au supraviețuit. Ceea ce, bine, știam din țară deja, pentru că ne documentasem, Asociația Dacia, Asociația Românilor din Kazakhstan, practic ei ne-au dat invitația pentru viza de Kazakhstan. Chiar ne-a surprins plăcut prin activitățile pe care le desfășurau, e adevărat, în bună parte cu sprijinul statului român. Asociația chiar își dă interesul să mențină această identitate românească între cei aproape 20.000 de etnici români care încă mai locuiesc în Kazakhstan, de la programe culturale artistice până la sprijin pentru generațiile tinere ale etnicilor români cărora li se oferă burse de studiu în România. De asemenea, am apreciat, domnul Nicolae este și reprezentantul comunității române în legislativul kazak. Și trebuie să mulțumim că ne-a ajutat pe lângă cazare, ne-a ajutat cu hârtia pierdută. Evident, un om care este acolo implicat și care își cunoaște comunitatea ne-a împărtășit tot felul de povești cu cum e viața urmașilor, că în mare parte nu se mai poate vorbi de oamenii care chiar au fost în lagăr, ci mai mult de urmașilor. De asemenea, ne-a ajutat și cu contacte mai departe pentru călătoria noastră în sudul Kazakhstanului și în Kyrgyzstan. Am plecat din Karaganda, ne-am îndreptat spre sud. Notabil ar fi lacul Balhaș, care este cel mai mare lac cu apă dulce și sărată în același timp. Este împărțit. Jumătate de lac este cu apă sărată, jumătate cu apă dulce. Da, el este, dacă te uiți pe o hartă,
chiar este de o mărime impresionantă, însă drumul care îl însoțește timp de 100 și ceva de kilometri nu se apropie niciodată foarte mult de mal, astfel încât e o prezență discretă în peisaj și la fața locului nu poți aprecia adevărata lui mărime. În rest, peisajul este aceeași stepă cu care eram deja obișnuiți. Iar când am ajuns în Almata, ne-am întâlnit cu Valera, omul de legătură, care, spre surprinderea noastră, nu ne-a ajutat doar cu mecanica, ne-a condus la casa soacrei lui. Soacra nu mai era, deci casa era goală și ne-am cazat acolo. A fost în avantajul nostru pentru că avea și curte și am putut să ne apucăm să desfacem toate bagajele, să desfacem și mașina, să ne apucăm de reparații. Deși aveam spațiu necesar unde să desfășurăm operațiunile de reparații, aveam nevoie și de sudură. Pentru asta aveam nevoie totuși de să ajungem într-un service și la recomandarea lui Valera ne-am dus să-l căutăm pe un alt moldovean, pe Ion Groza, care lucra la patinoarul de la Medeu, o suburbie a orașului. Almata este chiar la poalele munților Tian Shan și pe firul unei văi au dezvoltat o zonă de turism, de agrement, de sport, cu o stațiune de schi undeva în vârf și undeva pe la jumătatea traseului acest patinoar. Mașina nu era în cea mai bună stare și am avut parte de urcare destul de grea, aș putea spune. Am urcat cu 5 km la oră, singura depășire a fost, am reușit să facem un biciclist la deal și pe lângă puterea redusă aveam probleme și cu ambreiajul, pedala de ambreiaj nu se mai întorcea înapoi, trebuia să o trag manual cu un cablu USB, dar într-un final, cu emoții și cu zăpadă pe motor, am reușit și am urcat până în vârful muntelui, unde era și patinoarul. Practic, starea generală a mașinii era deplorabilă, dar vremea extraordinar de frumoasă și peisajul ne-a scos din toate aceste probleme. Bun, am urcat până sus, chiar am trecut de patinoar, am urcat până în stațiunea de schi, pe niște serpentine mult mai abrupte decât ce avem noi pe Transfăgărășan, de asta și dificultatea întâmpinată de mașină. După care ne-am întors la patinoar, unde ne-am întâlnit cu Ion. El era fotograf acolo, probabil pentru toate evenimentele care se organizau. A fost foarte, foarte încântat să ne cunoască. Evident, nu sunt foarte mulți români care trec pe acolo. Am petrecut o oră, două, iar la final ne-a recomandat să-l căutăm pe fiul lui, care avea un service cu un prieten undeva în oraș. Am coborât înapoi în oraș, am ajuns la service, băieții au fost foarte receptivi, ne-am apucat de treabă, dar ne-am apucat de treabă toți patru. Noi doi, eu cu Tudor și în același timp sudau și băiatul lui Ion și asociatul. Și am rezolvat mașina într-un timp record, adică am ajuns, să zicem, la amiază și spre seară deja mașina era gata. Lăsându-ne timp să sarvurăm și eu în arghilea și să încheiem seara într-un mod plăcut, nu doar prin mecanică. Tot de la ei am aflat de o altă destinație care chiar a meritat să o bifăm înainte de a părăsi zona, și anume zona lacului Balșoi-Almatinski. Practic era pe o vale paralelă cu cea cu patinoarul de la Medeu. Astfel că în dimineața zilei următoare, după ce i-am predat casa lui Valera, cu mașina reparată, am plecat la drum, dar am făcut această oprire înainte de drumul spre Kyrgyzstan, pentru că ni s-a spus că vom fi plăcut impresionați de peisaj. Marele noroc că vremea a fost superbă și deși munții erau ninși, afară era senin și chiar cald. Și pentru cald. altitudinea la care era. Iar lacul de Azuriu chiar ne-a impresionat.
Spre seara, după amiază seara am plecat spre vama kirghiză. În un mic incident în vamă, în partea kazacă nu am avut nicio problemă, lumea fiind, spunând, ofițerii întrebându-mă de Hagi, de Dracula. În schimb, în partea kirghiză a trebuit să dau șpagă ca să îmi completeze ei un formular, că altfel nu se putea. Și fix după ce am ieșit din vamă, la primul post de poliție, am fost opriți de un polițist și am stat cam jumătate de oră, 3 sferturi de oră, certându-mă cu ei, pentru că îi susțineau că nu m-am oprit la un stop care, fiind și noapte, era și ascuns în vegetație, deci oricum nu aveam să-l vedem. Chiar a fost nevoie de certuri serioase cu acei polițiști, erau foarte hotărâți, văzându-ne europeni, erau foarte hotărâți să ne ia o șpagă consistentă, că practic asta vroiau. Și m-au amenințat că iau permisul, că îl tai, îl pun în plic, mi-l trimite acasă. Și după ce m-am certat și le-am zis că da, luați-l, faceți ce vreți cu el, le-am zis că nu, ok, nu-ți face nimic la permis, dar vrem bani. Le-am zis că nu am bani cash și atunci a scos dintr-o gentuță un POS. Și am zis că nu am nici card. Și atunci a zis, cum facem? Și am zis că bani din țara voastră nu am, valută nu am câțiva bani rămași din Kazakhstan. Atât pot să vă dau. I-a luat cu greață și ne-a zis, plecați odată. Așa că am plecat spre Bishkek, spre capitală, unde aveam de rezolvat câteva chestiuni administrative. Trebuia să aplicăm pentru viza de Tajikistan și de Uzbekistan. Când ne îndreptam spre ambasadă, într-o intersecție, am fost opriți de un echipaj de poliție și circa 2 ore am stat și ne-am certat cu ei, pentru că același text vroiau să tai permisul, să-l trimită cu avionul, să-l ridice. Motivul a fost că am forțat semaforul pe galben. Ne-a oprit poliția, vrea să aresteze mașina și cretinul ăsta de că el visează că conduce mașina asta. Așteptăm să vină să-mi aducă Tudor permisul, că dacă nu să mă aresteze, nu știu. Inițial au vrut șpagă, dar după ce am făcut scandal s-au răzgândit și nu au mai vrut să ia și am rămas doar la amendă. Am zis că ne întoarcem în centru să campăm lângă un parc până a doua zi. Și trecând prin centru, prin fața steagului, au un steag mare, am fost opriți iar de Parlamentului, cred. Da. Am fost opriți iar de un polițist care avea un BMW Seria 5 cu numere de Italia și la fel nervos că de ce nu am trecut prin fața steagului, că între ora 7 și ora 12 nu ai voie să treci prin fața steagului. Am stat, m-am certat cu el, plus că i-am zis că e foarte urât în Kirghistan, ploha, m-am săturat de această țară, sătul de poliție. Când a auzit astea, mi-a dat actele și a zis ok. Na. Ne-am dus, am ajuns până la urmă în centru, am campat mașina lângă parcul central, dar am hotărât că ar fi mai bine să stăm într-un loc, seara era destul de răcoare și am hotărât să stăm într-un loc mai încălzit. Și cea mai bună opțiune a fost internet cafe, unde am petrecut 2 nopți. Da, sau chiar 3. Am plătit full night la internet cafe, dar o sumă derizorie, cred că undeva la 7 lei pe noapte. Aveam acces la internet, jocuri, o tastatură caldă pe care să pui capul la un moment dat. La a doua zi am ajuns la ambasada tajică pentru zona Pamirului, care este regiunea autonomă Gorno-Badakashan. Necesită un permis special pe care trebuie să-l ceri separat de viza tajică obișnuită. Ne-am completat că vrem și acest permis și ne-am prezentat la ghișeu cu actele. Am văzut o oarecare reticență în privirea ofițerului de la ghișeu. Când ne-am dus la ghișeu să ne ridicăm viza, întâi el ne-a zis că nu, am văzut deja că celorlalți le-a spus că nu le poate acorda permisul, după care am urmat noi și evident el a început cu aceeași chestiune, că nu este frică. Noi ne-am explicat că venim din Siberia și suntem cu mașina noastră și
nu avem nicio problemă cu, este mașină Este 4x4. expediție, mașina e 4x4. Da, și atunci a fost de acord, ne-a dat viza pe loc. Da. Spre uimirea celorlalți turiști care n-au obținut-o. În schimb, la ambasada uzbecă nu am avut sorți de izbândă, aveam un program foarte scurt. Era expirată și invitația. Între timp, da. noi nu am realizat când ne expirase invitația pe care o cumpărasem de când am plecat de acasă. Așa că am hotărât ca viza uzbecă să o obținem în Dușanbe când ajungem în Tajikistan, în capitală. După ce am terminat cu cele două ambasade, am revenit în centru, unde, plimbându-ne în zona Parlamentului, am întâlnit un festival de muzică și dansuri populare kirghize. Pe scena festivalului timp de câteva ore, au ținut reprezentații majoritatea grupurilor etnice din Kirghistan. A doua zi am plecat să-mi recuperez permisul, am ajuns la sediul Poliției Centrale, unde, spre surpriza noastră, amenda pe care am plătit-o a fost mai mică decât banii care nu se dau pe șpagă. Tot a fost în regulă, am fost ajutați de un localnic, am dat banii, mi-am luat actele și am zis să plecăm la drum. Am continuat spre lacul Issyk-Kul, care este al doilea cel mai mare lac navigabil de altitudine din lume, după lacul Titicaca. Peisajul în Kirghistan nu ne-a dezamăgit, este o țară foarte muntoasă, cu vârfuri la peste 5.000 de metri. Ajuns pe malul lacului, știam că este un sit arheologic cu pietroglife de, nu mai știu, cred 3-4 mii de ani vechime. Am fost acolo să le vedem. A fost simpatic paznicul de la... Că nu era nimic organizat, avea omul o baracă din care păzea tot acest câmp cu pietroglife. Și ne-a întrebat de unde suntem, că suntem din România și el, România, Ceaușescu. România, da, România. Da? Ceaușescu, da, Ceaușescu. Не Ceaușescu, Ceaușescu caput. Не dictator. E mort. Traseul nostru, practic, aici a fost o reîntoarcere spre est pentru a ajunge la acest lac și am profitat de faptul că există un drum care îl ocolește în întregime, pe care l-am parcurs în 2 zile. După care ne-am îndreptat atenția spre un alt lac foarte cunoscut aventurierilor, situat la altitudine, lacul Songkul. Pentru asta era prima oară când urcam în mod constant la peste 3000 de metri. A fost un traseu foarte frumos.
am avut parte de serpentine deosebite. Drumul spre lac a fost spectaculos, având de urcat un set de serpentine din pământ, drumul nefiind asfaltat. Da, bine, Kyrgyzstanul deja este la un alt nivel de dezvoltare, în afară de drumurile principale ale țării, în rest nu sunt drumuri asfaltate, ceea ce pentru noi a fost un lucru pozitiv. Chiar râdeam urcând serpentinele că arată poate chiar mai bine decât faimosul Stelvio din Italia. Odată ajuns sus, în platou, la 3200 de metri, am ajuns pe malul lacului Songkhul. Vremea, deși era schimbătoare, am avut noroc, ne-a ocolit de fiecare dată. În jurul nostru se vedeau tot felul de furtuni de zăpadă, dar exact unde eram noi tot timpul am avut măcar o rază de soare. Peisajul, deși dezolant, nu știu, ne-a oferit un confort psihic. Era cu totul altceva decât stepele pustii mongole sau kazace. Am mai avut, bineînțeles, un incident la coborâre din munți. S-a rupt o foaie de arc de pe față și toată mașina era susținută într-un centimetru de metal. Cu emoții am ajuns în următorul sat, după coborâre, unde am și campat, iar a doua zi dimineață am fost la un om în sat care avea fier vechi. Și după câteva ore de mecanică am reușit și am făcut o atelă la foaia respectivă pentru a continua drumul. Am venit la reprezentanță de foi din Kyrgyzstan. Da, cam asta e. Aici a rămas. Încolo, așa? Gata, gata. Trebuia să revenim la drumul principal, pentru că noi eram undeva pierduți în peisaj. La drumul principal, asfaltat, unde am descoperit că kirghizii, fiind cel mai important drum al țării, era și cel mai aglomerat. Am descoperit că șoferii kirghizi sunt printre cei mai nesăbuiți. Mă rog, a fost un parcurs, să zicem, puțin aventuros, având în vedere depășirile periculoase pe care le executau alții în preajma noastră. Da, oamenii intrau când vreau să depășească, intrau în depășire, dar nu țineau cont că eu mergeam pe banda mea și eram forțat să ies în exterior, să-i fac loc, na, altfel provocam o tragedie. În schimb, pentru că au fost foarte multe defilee și au fost momente chiar emoționante, să zicem. Dar ușor, ușor am coborât din munți, am coborât în Valea Fergana, unde iar ne-am bucurat că am reușit să lăsăm iarna cu 2 pași în urmă. Am revenit la tricou după multă vreme și ușor, ușor ne-am apropiat de Oș, unde știam că trebuie să găsim o reparație permanentă pentru problema cu foaia de arc. Da, și soluția a fost, am găsit un bazar, în bazar cu o bucată de sfoară am măsurat foaia noastră ruptă, am mers, am găsit o foaie am care toate foile din bazar, da, până am găsit una care era de aceeași lungime. Iar ce a fost frumos, că ne-am apucat de mecanică fix în parcarea bazarului. Și toată lumea, eram ca la un spectacol și toată lumea venea și se uita la noi ce facem. Veneau, se deau cu părerea. Da. Scoate șaleu! Să filmez atela. Ia uite aici. Păi asta da? Dacă scăpi bine. Vezi? Ne întoarcem victorioși.
Cu noile foi. Noile foi tuning. Deci la sala de operații. Care? Eu nu am bun. E drept, Oșu ca importanță istorică este o destinație, dar mai mult memorială, deși există acolo o istorie continuă de 7000 de ani, din păcate toate valurile de cuceritori și în final amprenta oresesistă au ras majoritatea monumentelor, așa că nu ne-am putut bucura de mărturii ale fostelor imperii care au existat în zonă. Din Oș, drumul a început să urce spre Pamir. Mai aveam câteva 200 de kilometri, cred, până la granița cu Tajikistanul. Graniță care e unul din punctele de frontieră situat la cea mai înaltă altitudine din lume, la 4200 de metri, dacă nu mă înșel. Am mai avut o noapte de campare în Kyrgyzstan, după care o alimentare cu emoții în ultima localitate din Kyrgyzstan, deși avea o benzinărie Nu era deschisă. nou, arăta ca la standarde occidentale, evident nu era deschisă. Și până la urmă trebuie să găsim un localnic care dintr-o gheretă a scos un butoi și ne-a servit. Am avut emoții și la identificat drumul spre vamă, fiind bifurcați, drumurile erau cam de aceeași mărime și nu știam exact unde să urcăm. Niciun indicator. Niciun indicator. Drumurile sunt de o calitate foarte proastă. Cum eram obișnuiți. Dar totuși cu ceva asfalt, probabil Urme, rămas da. de perioada 30 de oresesistă, ani. da. Am ajuns la granița kirghiză, am completat actele, am fost primiți chiar ok, ofițerul respectiv ne-a lăsat să punem și un sticker pe un dulap la el în birou, avea o colecție de stickere de la aventurieri. Am trecut de vama kirghiză și am început urcarea, pentru că punctul Tajik se află în vârful muntelui, la o distanță de, cred că, 10-12 km diferență. Am ajuns în vama tajică. Bineînțeles, au apărut tot felul de taxe și taxe specifice turiștilor. Oamenilor albi. Noi nefiind chiar cei mai albi și cei din vest, bineînțeles că am negociat, până la urmă am reușit și am trecut. Da. Și următorul punct trebuia să-l atingem, era cel mai înalt punct al expediției. La 4655 de metri. Până acolo peisajul iar a fost interesant. A fost pentru prima dată, în schimb, când am simțit efectul altitudinii asupra organismului, mai ales eu care trebuia să ies din când în când din mașină, să iau distanță pentru a mai face câte o filmare și motor de altfel. Am resimțit din plin lipsa oxigenului. Și mașina a început să resimtă. Evident. Trăgea, ea oricum nu mergea foarte bine, a fost și un pic și mai greu și ca să fie totul complet, fix înainte de Chiar la urcarea finală. La urcarea finală, la punctul maxim, am găsit și eu o mașină, o ladă, plină, cred că erau vreo 8 sau 9 oameni în ea, mașina era oprită, ne-au mergea și ne-au oprit și ne-au rugat să-i tractăm. I-am legat, i-am tractat, la început am avut un pic de emoții, nu știam dacă vom reuși, dar le-am zis că vom trage mașina doar cu șofer și cu... În dreapta era un bătrân în dreapta. Ceilalți vor trebui să vină pe jos sau să se întoarcă el după, pentru că nu puteam să tragem pe toți. Am reușit, i-am trecut. Până aproape de vârf, că ei s-au întors, a pornit într-un final mașina și s-au întors să-și ia restul pasagerilor. Din păcate, plăcerea cuceririi acestui pas a fost puțin umbrită de vremea în schimbare, bine, fiind și altitudinea foarte ridicată. Am intrat practic în nori, a început să ningă și nu ne-am bucurat de o priveliște spectaculoasă. Scoate GoPro-ul pe spate.
vorba de un platou înalt, în medie la aproape 4000 de metri altitudine. Chiar dacă ești înconjurat de vârfuri de 6000, ceea ce sună impresionant, la fața locului statura lor nu e atât de amplă, pentru că e o diferență relativ mică. În schimb, frigul și lipsa oxigenului se resimt tot timpul. Am ajuns în acea seară pe întuneric în Murghab, singura localitate cât de cât mai închegată din zonă, la intersecția drumului care duce spre China. Am campat undeva la marginea satului. A fost o noapte friguroasă. Dimineața, dacă nu mă înșel, era duminică. Era duminică, da, și noi aveam nevoie de o bancă, să scoatem niște bani, să mâncăm, să facem o mică aprovizionare și aveam nevoie de o mașină să ne pornească. Și am mers în oraș și în oraș am ajuns cam devreme, pentru că nu se întâmpla nimic. Am ajuns la un magazin, am schimbat banii, am mâncat ceva și după trebuia să plecăm. Dar problema a fost că nu găseam nicio mașină să ne pornească. A fost prima oară în excursie când câteva bancnote de $50 ne-au umplut traista cu câteva cărămizi din moneda locală. A fost o surpriză asta pentru noi. Întorși la mașină, având nevoie de tractare pentru pornire, eu cu Tudor am plecat în sat, pentru că noi eram chiar la marginea satului, aveam niște case în apropiere, erau câteva mașini, câteva oazuri la poartă, am zis sigur găsim pe cineva și am început să colindăm ulița principală, bătând din ușă în ușă să cerem ajutor. Din păcate am fost refuzați de 2-3 persoane și ușor dezamăgiți, mergând în continuare pe uliță, a trecut la un moment dat o dubiță, tot oaz, nu? Oaz. Da. I-am făcut semn, eram deja disperați că așa, omul a oprit, i-am explicat, noi am înțeles despre ce e vorba cât de cât, dar ne-a dat de înțeles că ne va costa. Am zis, na, asta este, în condiții vitrege, da. Plătim, nu mai contează. A venit omul, a tras mașina, a pornit, i-am achitat, nu a fost o sumă atât de mare. Nu. Și am hotărât să plecăm spre Corog, primul oraș mare, unde acolo trebuia să facem capitala regiunii. Dar când am plecat din Murghab, când am vrut să plecăm, de fapt era o barieră, am oprit în fața barierii, am stat, cred că 40 de secunde, un minut. Am claxonat, am văzut că nu iese nimeni, pe lângă barieră am văzut niște urme de mașină. Nu era nicio mașină căsuța de la barieră. Părea pustie. Am dat cu spatele, am ocolit bariera și am trecut. La circa 100 de metri ne-am întors pe drum, iar în spate, în oglindă, am văzut că au ieșit doi oameni care făceau cu mâna spre noi. Să ne oprim. Am crezut că este o taxă de drum, pentru că în Kyrgyzstan de multe ori am fost oprit și am plătit taxe de drum. Am zis că asta era taxă de drum, nu a ieșit la timp, dăm în continuare. Și cum mergeam noi... Bazându-ne și pe ideea că nu au nicio mașină acolo, să fim sinceri. Da. Și cum am mers noi, la vreo 30 de kilometri, am fost depășiți de un SUV, un Mitsubishi Galloper, un Hyundai Galloper. Am fost depășiți de un Hyundai care la 500 de metri fața noastră s-a pus de curmezișul. A fost o surpriză pentru că ei ne-au depășit și urma o curbă largă după un versant. Ne-au depășit și-au văzut de mers, ceea ce pentru noi n-a însemnat nimic, a fost doar o mașină care ne-a depășit. Ideea că ei s-au oprit după curbă și practic am dat nas în nas cu ei puși de a curmezișul în stradă. Toți în haine militare, ne-au oprit, am fost legitimați și am fost informați că este un punct militar, acea barieră, pentru că în Tajikistan, la fiecare mare intersecție, ești obligat să mergi să te înregistrezi. Noi nu știam, dar am aflat ulterior. Ne-au luat actele și au spus să-i urmărim înapoi, în Murghab,
pentru a ne înregistra. Așa am crezut noi.